Unii numără îngroziți orele până la sfârșitul lumii, alții fac bani din asta. Atenție! Unii numără îngroziți orele până la sfârșitul lumii, alții fac bani din asta. Atenție! Atenție! Noștri George Ciubotaru este pe cale să intre într-un bunker din București și atenție! Ce frică! Dar atenție! Nu este singurul care și-a făcut deja planuri pentru sfârșitul lumii. George, bună seara! Ce sentimente încearcă? Ți-e frică? George, bună seara. Ce sentimente încearcă? Ți-e frică? George, bună seara. Ce sentimente încearcă? Ți-e frică? Ți-e frică? Ți-e frică? Ți-e frică? Bună seara, Andreea. Nu mi-e frică absolut deloc, pentru că am învățat de la cei care studiază de ani de zile această problemă că este esențial, dar esențial să te pui la adăpost. O ușă zdravănă ca aceasta nu trece nimic peste pe după ea. O ușă zdravănă ca aceasta nu trece nimic peste pe după ea. În acest moment eu mă aflu într-un bunker, este locul unde mi-am dorit să petrec sfârșitul lumii. Sunt protejat de acești pereți zdraveni de beton, nu trece nimic pe lângă ei orice ar fi la suprafață. Însă am vrut să mă odihnesc dacă tot vine sfârșitul lumii, mi-am pregătit și un pat, este destul de confortabil, zic eu. Am și haine în cazul în care, nu știu, mi se face frig. Mi-am luat și un extintor în cazul în care apare vreun incendiu. E puțin probabil să se aprindă ceva, pentru că știu exact ce am aici. Am provizii, foarte multe, apă, conserve, nu sunt toate pe placul meu, însă cu toții avem micile noastre plăceri nevinovate, ale mele sunt dulciurile. Mi-am luat cu mine câteva, că doar na, vine sfârșitul lumii, fiecare își dorește să-și îndeplinească o ultimă dorință. Mi-am luat de asemenea un purificator de aer, pentru că măcar acum, de sfârșitul lumii, să respir un aer curat. L-am testat, funcționează foarte, foarte bine. Însă, în momentul ăsta, aș vrea să fiu... Sunt foarte curios să știu, Magda, la tine cum merg pregătirile? Măi, George, eu zic să te relaxezi. La câte apocalipse am trăit până acum, eu pun pariu că e una și la anul. Așa că mai bine bei un ceai, mănânci un cozonac, poate o portocală și faci ce fac toți românii în perioada asta, adică bradul de Crăciun. E, și dacă chiar vrei să te agiți, atunci poți să-ți bați capul cu o întrebare de sezon. Și nu e dacă vine apocalipsa sau nu, ci ce cadou să iei șefului ca să treci de anul ăsta mai bine. Dacă stau totuși bine să mă gândesc, s-ar putea să ai dreptate. S-ar putea ca aceste cumpărături de Crăciun să fie o mică apocalipsă, o apocalipsă pe care o trăim în fiecare an, dar nu știu cum se face că de fiecare dată, supraviețuim. Bună sceneta colegilor mei! Camere costă 150.000 de euro. Un chilipir. Cei care cred în ziua judecății își caută salvarea în adăposturile antiatomice. Ceilalți fie zâmbesc, fie profită și câștigă un ban de pe seama celor panicați. La urma urmei, și un beci poate fi un adăpost perfect pentru sfârșitul lumii. Doar să fie plin cu de toate. Poftiți? Mâinii veni sfârșitul lumii? Sfârșitul lumii, după cum a fost alu Noia, potopul Noia. Vă e teamă? Până prezent, da. Cum crezi că o să fie sfârșitul lumii? Nu știu, cu elicopterul, cu satelitul. Nimeni nu știe cum va veni, însă mulți se gândesc cum să treacă peste. Poftiți? Mâinii veni sfârșitul lumii? Sfârșitul lumii, după cum a fost alu Noia, potopul Noia. Vă e teamă? Până prezent, da. Cum crezi că o să fie sfârșitul lumii? Nu știu, cu elicopterul, cu satelitul. Nimeni nu știe cum va veni, însă mulți se gândesc cum să treacă peste. Poftiți? Mâinii veni sfârșitul lumii? Sfârșitul lumii, după cum a fost alu Noia, potopul Noia. Vă e teamă? Până prezent, da. Cum crezi că o să fie sfârșitul lumii?
Nu știu, cu elicopterul, cu satelitul. Nimeni nu știe cum va veni, însă mulți se gândesc cum să treacă peste. Pentru românii cu bani, salvarea s-a putea afla sub pământ, în Ploiești. Un buncăr ascuns în curtea unui conac boieresc își caută cumpărător. Aici a fost un generator, acolo motorul mai există. L-a construit armata germană în timpul celui de-al doilea război mondial. Acum arată ca după război. O centrală telefonică veche încă stă pe masă. În acest moment suntem la nivelul minus 2, la mai bine de 10 metri sub pământ. Lăsând la o parte valoare istorică a acestui buncăr antinuclear, în caz de calamitate, el poate găzdui peste 400 de persoane. Buncărul este acum al unui spaniol care vrea să-l vândă. Costă mai mult decât un apartament cu 3 camere în centrul capitalei, 150.000 de euro. Am înțeles. Au bani, domne, unii oameni au bani. Adăposturi anticatastrofă sunt și în Constanța. 60 în tot județul. Se ascund sub blocul și sunt perfect funcționale. Acest buncăr poate găzdui 150 de persoane. Are 6 încăperi și propriul grup sanitar. Buncăre cu o singură încăpere mai au toți sătenii. Vreau un beci. Dacă e ceva, fug repede în beci și mă bag acolo. Prin satele românești nu prea bate vântul apocalipsei. Oamenii au tăiat porcul și au pus carnea și unca și cărnații la afumat. Speră să și poată mânca din ele. Dacă vine tu și tu, nu le mai mănâncă. Îi liniștește însă mitropolitul Ardealului. Să fim liniștiți, pentru că va trece și 21 și va veni și anul viitor în 21. În tot acest timp, orășenii cumpără lumânări și conserve, însă pentru un alt sfârșit. Pentru sfârșitul lunii. Lunii. Lunii? Da. Lunii? Teama de sfârșit nu cunoaște granițe. 20 de australieni și-au rezervat un loc la o cabană tocmai în stațiunea Parâng. Speră să fie feriți de posibilul potop în vârf de munte. Lor le este frică că vor fi inundați de sfârșitul lumii maiaș. Dacă vor trece cu bine de ziua de mâine, australienii promit să rămână în România și de Crăciun. Unii numără îngroziți orele până la sfârșitul lumii, alții fac bani din asta. Un restaurant din Iași a inclus în meniu sărmăluțe post-apocalipsă, iar în Baia Mare supraviețuitorii sunt așteptați să sărbătorească ultimele momente printr-o cină de sfârșitul lumii. Și pentru ca oferta să aibă succes, prețurile sunt de supraviețuire. Acestea sunt sărmăluțele noastre post-apocalipsă. Vă așteptăm cu mare drag, dragi supraviețuitori. Așa că odată trecuți cu bine de ziua de 21 decembrie, supraviețuitorii înfometați sunt așteptați la petrecerea dintre ani în restaurantul din Iași. Să le demonstrăm că există viață și după sfârșitul lumii. Cine va supraviețui apocalipsei va trece și peste preț. 190 de lei meniul. Până la petrecerea dintre ani, însă, în Baia Mare, un patron de restaurant s-a gândit să le ofere supraviețuitorilor calendarului maiaș o cină de sfârșitul lumii. Cu meniu 100% italienesc, din care nu lipsesc legumele în ulei de măsline, brânzeturile, supa de roșii cu busuioc și oregano sau friptura și cartofii copți. Ne-am gândit să fie pe deplin satisfăcut. Dat fiind faptul că e ultima cină, între ghilimele. Ultima sau nu, toate preparatele trebuie să arate ca la carte. Iar prețul e și el ademenitor. 69 de lei cina plus un desert surpriză. În timp ce unii numără îngroziți orele rămase până la 21 decembrie, alții numără bani. Dacă un afacerist autohton vinde pietre talisman care te scapă de apocalipsă, o trupă din România a scris o piesă pentru sfârșitul lumii, a cincea dimensiune, care se bucură deja de aprecierea a sute de fani. Turismul înflorește și el în Mexic acasă la apocalipsă. Hotelierii au vândut toate locurile din apropierea piramidelor maiașe. Noul Parlament a avut astăzi